Pasvanoglu, dacă o singură dată mai calcă țara românească, mă jur pe sufletul morților mei că de mâna mea va pieri. Eu zic să-i tragem în țeapă ca să ajungă mai repede la Vidin. Tragem răzbat, Mitruia. Îți dea Dumnezeu zile multe, Amzo. Așteptați urgia pe capul vostru și spuneți domnul a dat. Fiecăruia după ce a făcut și încă ceva pe deasupra. Duceți vitele în sate și altă dată dați-le la mir. Nu bajocorim astea lui Pasvanoglu, că urgia vine! Până la urgie, jos, Alvari, că n-avem vreme. Tămăduiește, Doamne, usturimile robilor lui Allah. Iohare Clea, soața domnului țării românești, scrie-mi înălțatului Pașe Pasvanoglu că am luat domnia mea în grijă pe preaiubitul nostru fiu Crisantii până ce va urca pe tron. De aceea zic să ajuți gândului nostru cum ne-am înțeles și să sporești domnia ta jafurile în satele de peste Dunăre. Cu cât puterea soțului nostru Hangerli va fi slăbită, cu atât cea a fiului meu Hrisantie va crește. Numai așa treburile s-o rostoi spre binele nostru. Va să zică pentru amărâtul ăla de nevolnic pe care nu dai nici mucii.
Belește Pazvanoglu, țara. Bună, țară. Rea tocmeală, mama e de rânduială. Oh, n-o fi de ajuns. Nu-mi trage pe la casele noastre. Să mergem. Și n-o fi, și-o fi, să acasă, capitane. A dat bunul Dumnezeu. Ți-a fost că căldurică, pancă? Ce căldurică, frumosule, cu mielița firei. Ia mai că bine era în codru verde. Acum ești tu alunițat aici. Al Dobre Moraru. Că bună oruiala mai ieșit din moara lui. Dar tu de unde apărut Școdeanu? Bă, a plouat cu mâțe în ograda lui Anza, ori ai venit la spovedit. Dar nu suntem la Sfintele Pașnei că să ne miruiască popa Calița. Curioase vorbe mai spui. De ce mai vede lumea? De Paște de Crăciun. Aniță! Hai, duc, mi-a trebuit. Hai, duc, am găsit. Aniță, hai cu aceea. Viu! Veni, șmaică. Veni! Oh, când te-ai așezat și tu odată la rostul tău, că a rămas casa pustie. Și să nu bacioșorești tu mie bătrânețile că ți-o în casă e bofnică în rogănoră. Ori tu ce stai? N-ai treabă. Și mă faci de râsul satului. Lasă satul, mamă, gura lui Mislobodă. Ba, nu. Că nu-i după datină, băiete. Dar la viața Anița nu te gândești? Că-i trece vremea și tu tot creanga. Să rabde și ea, eu cum rabd. Ce știma tare, mamă? Oaie rătăcită, băiete. Asta ești. Așa o fi, mamă. Dar lasă că o să fac și o nuntă mare așa cum vrei, matale. Și de-o fi și-o fi să mor până la toamnă tot măsor. Până la toamnă, hai, până la iarnă să fac fetele să moară, nevestele să dea-n boală. Așchia nu s-are departe de trunchi, că bună pildă de capitanul nostru haiducilor săi. Uite, sorta a rămas grea. Ioana. Fă, Ioana. Cine-i? Scarlat, muncial vostru i-a făcut pocinogul. Să-i fie de bine.
Scarlat! Scarlat! Te-ai procopsit. Aleluia, hai, Lucie. Ieși! Hai, taci. Vremea pentru masă, luminăția ta. Ești proastă, mai sunt mai ar. Domnul țării românești se plânge sultanului Selim că din pricina excelenței voastre nu poate trimite haraciul cuvenit în altei porți. Selim nu-l va ierta niciodată răzvrătirea. Excelență. Știu ce vei să-l sfăi, că sultanul e slab, că imperiul se prăbușește, că ar trebui o mână de fier. Mulți te-ar vedea sultan la Stambul. Deocamdată îmi țin cetatea și supușii din predăciuni. Grozavă stofă de cuceritor. Înțelegerea cu doamna țării românești va grăbi sorocul și atunci visele vor deveni fapte. Nici Napoleon n-a crezut că va fi ceea ce este azi. Hazardul. Pe lumea asta poți dobândi orice. Hazardul mai ard. Miliți-vă, doamnă, copil, miliți-vă! Ajutați-vă! Răță-vă! Știe, măria ta, atacurile pazvangiilor s-au înmulțit. Ispravnicii nu mai fac față într-o strângere a birurilor. Strădaniile noastre, ale boierilor divăniți, au fost îndelungi, măria ta. Mare pagubă aduce țării și nouă pașă de la vidin blestematul. 40 de sate a pârjolit numai săptămâna trecută. Au luat până și ouăle din cuibare. Dacă măria ta nu poate-i face nimic, noi, nevolnici, ce putere avem! Babelor! Nu știți decât să vă văicăriți! Proști înguși la minte ce sunteți! Voi credeți că a strânge birurile totul? Nu a lua! A ști să iei! Ceea ce vă împiedică să știți e că voi ați uitat oameni acestei țări, nu uitați cine sunt! De când voi de mult ați făcut-o, fără pagba sufletelor voastre! Să uite cine sunt! Asta trebuie să vă învățați supușii! Și abia atunci vor uita să se împotrivească! Vita știe pentru cine muncește? De robe avem nevoie în țara asta! Nu de oameni întregi! Păi mai nu ne beleau pasmangii, doamne! Uite, măria ta, că toamna trecută a plouat aman la vreme! A plouat cu blaște! Și haznarele domniei sunt goale! Iar voi vă îmbuibați! Și ați uitat de haraci! Ori pe mine cine mă iartă? Nimeni! Nici eu nu iert pe nimeni! Pe nimeni! Boier Dudescu! De Sfântul Dumitru Beșiv Pașa vine aici! Să ia haraciul! Cu lăcomiei trufașe și cu nemira! Tare! Spânzură ea! Eu atâtea cuvinte am învățat! Doctore, ce îmi păzește? Maria ta știe cât de neastâmpărat este și cât de-l avem în grijă. Pentru asta vă plătesc. Stătea pe podea și învârtea gherghefui. Eu lucram la tablou ei. Când m-am întors, fugise. Micisnicule. Veșnică odihnă fă, Doamne, sufletelor adormiților robilor tăi și le fă lor veșnică pomenire.
ce ești, că peste moarte să domnești, nu peste vii! Că nu mai stai să mănânci colivă, haide! De câte ori ți-am poruncit să nu te mai amesteci cu slugile și cercetorii? Doica mă ține numai cu țări și cu un pahar cu lapte. Bine-ți mai stă să-ți daci lângă ciocri! Să-mi fulești din pomana săracilor! Mi-e foame! Să te n-o gândă și spări-te cum crește carnea pe tine! La culcare și la sculare mă arată aici un vierme. Rabdă! Tu trezești de viu și tot ai mai hrăni acest hoichiu de muritor! Am nevoie de tine și tu ai nevoie de mine. Ajută-mă! Și cum ai să mă ajut decât ascultându-mă? Tu ești puterea mea și eu sunt puterea ta în această lume dușmană ce prăbușirea noastră o vrea! Vă așteaptă boier Dudescu, doamna. Grijă de băiat. Să nu mai știu că te îndelenicești cu flacuri! Ai adus scrisoarea? Adus. Au iscălit toți boierii divăniți? Ai iscălit. Ce? Ce tremuri așa avere? Mi-e frică. Maria sa era furioasă în divan. Dar mi-a poruncit să-i adun în birurile, ori din porunca, de taina măriei tale, noi nu le vom strânge. Hai, dăm hârtia. Nu-ți văd numele. Da, doamne. Eu îi dau fiicei tale un tron. Și tu te tocmești pentru o urmă de cerneală pe bicis din casa de hârtie? Iscălește și nu mai face greață! Dacă află măria sa, pe toți de la câini. Or să aibă și eu o masă bună odată într-un an. Pe slugi și pe animale răule mai hrăniți în țara asta românească. Așa. Sunt toate pricinile aici? Sunt. Ați scris că e șiret și necredincios? Scris. Că vrea să fugă la America cu averea făgăduită în alte părți? Totul, negru pe alb. Bine. Atunci pe Crisant, într-o liniștea noastră, îl trimit la mănăstire. Fie de parte de urgia ce o să intre în casa asta noastră. Doamne, Dumnezeul nostru ajută-ne, nu-ți mai face cruci. Întâi crede. Crede! Și pe urmă să culești ce-ai semănat, vere. De treaba asta nu știm decât noi doi și Pazvanoglu. Du-te! Pleci de grabă la Stambul. Te duci la grămăticul Ifrim din Mahalaua Galata. Faci o copie și o dai marelui Dragoman. Cu asta te întorci și mi-o aduci. Dacă află vodă angelică, s-a să-i pregătește urzirea. Știu. S-au văzut și neveste de domn date la câini sau hăinii întunericului. Dar mai bine o soartă neagră decât să știu că n-am domnit cu adevărat. Te bizui prea mult pe cinstea acestor boieri cu care urzești, doamna. Niște latânci care sunt mai unelte. Scrisoarea asta o va afla domnul înainte de a-i sosi călăul. Atunci domnul va descăpățâna pe scumpii săi boieri. Și după obiceiul pământului le va lua și averile. Înțelepciunea acestui gând mă face să vă prețuiesc și mai mult, doamnă. Așa, bănetul băierilor va ajunge în sipetul măriei. Dar aceste averi, Hrisanti, n-ar avea niciodată tronul țării românești. Du-te. A trecut anul de când stau în domnie și averile promise de slugile mele mincinoase nu se livesc. Pământul ăsta naște balegă, nu aur. Mâna care strânge e mare. Și poruncile sunt date sorților. Ceva colcă-i pe dedesubt și mi-e frică de ce o să vină asupra soartei mele. Căci nu visuri de mărire m-au mânat pe acest pământ străin mie, ci doar aurul lui, fără de care n-aș ajunge la America.
Maria ta, ai timp, am de ascultare. Ce gânduri îți frământă fruntea, doamnă? Băiatul meu nu se simte prea bine. Ar trebui să schimbe aerul. Maritul sau tată, pe care nu l-am cunoscut, dar căruia îi port respect, va fi fost un om șuvăit. Folositoarele mi-au întins un pahar cu o travă la naștere. Au vrut să-mi dea suferință și chin. Deci îngăduie Maria ta să plece cu doctorul la chiliile călugărilor de la Surpatele. Să meargă și să aibă grijă de sine. Deci domnia ta, maritul meu stăpân, nu pare nată de sale. Te-au măgnit boierii cu necugetate vorbe? Au nu te respectă îndeajuns. Au vor cu dispreț să-ți facă rău? Ei mă sapă pe unde apucă de când îi știu. Nu stăm pe un loc tare. Șovăiala și ura se ascund și se leagă spre pagba noastră și a familiei noastre. Simt că acest pământ nu ne vrea. Ne închipuim că suntem tari fiindcă avem puterea. O amăgire. Noi nu suntem decât niște venedici. În prostimea acestor meleaguri e o putere mai mare decât a noastră. Are să vină marzilul, doamnă. Și noi o să luăm drumul bejanii mai săraci decât am venit. Lăsăm grijile noastre în mila lui Dumnezeu. Cât despre urzelile boierilor, lasă-mi-le mie, Maria ta. O să ți-i aflu. Și o să ți-i dau într-o ispășire. De bucuri, usurpatorule, dar nu o să scăpați de mine, așa să știți. După ce că mi-ai luat tronul, ce pe drept mi se cuvenea prin moartea tatălui meu, acum vrei să nu mă mai vezi? Nu plec! După ce că mă țineți numai cu pâine și apă, și tu și mama care zice că mă iubești. Ce cauți aici, nedrebnicule, ce cauți, ce cauți, ce cauți? Ai uitat de îndatorile ce le-au fii față de părinții lor, în genunchi! Și să nu dăm mâna binefăcătorului tău! El nu mi-e tată. În mine nu hărnicește sângele lui. Eu ascultare îi dau, dar inima nu i-o dau. Înțelege, băiatul meu, și smerește de atâta, îți spun rabdă. Suntem gata de plecare, doamnă. Hai, mamă. Hai. Cel singur bogat în milă, care din îndurările bunătății tale. Ați atât aici ca să mă măriți? Deschideți târgarilor! Vrei să fiu slăbat! Băiatul meu! Piei din ochii mei! Copilul! Broască! Băiatul! Vrei să scăpați de mine? Te-ai vândut și tu uzurpatorului? De la sânul meu ai băut laptele. Eu te-am îngrijit. De ce mă niferi, doica ta? Hm? Hai, liniștește-te. Ascultă vorbele mele. Da? Vai să merg la icoana binefăcătoare de mine. Bine, bine, merge. Dacă vrei tu și ești cu minte, merge. Aparte! Dați-mi drumul! Vreau la icoană! Ucide-l, doamne! Ucide-l, usurpator! Ucide-l! Dă-i o moarte pe potriva și pe mine mântuiește-mă!
E bine păzit un tălău. Zidurile mănăstirii sunt cam înalte și înăuntru nu ne așteaptă un taraf. Unde nu poți intra cu finta, intri cu șiretine. Freacă-l bine, Aniță, că odată să-mi soară omul. Ce mai mirei fi și tu. Te două dește să rapă nu pe tine. Vezi că îl lași fără piele. De acu gata cu hălăduia l-aș cunoptatul pe la muieri. Așa zic și eu, Aniță. Zici, dar să și faci, mă. Al meu i-a replecat creanga. Păi nu-i la treburile lui haiducești. Las că știu eu ce treburi are. Vorbe, Aniță, și mă lasă că te dai pe cu capul de gânduri. Și tu ce te bagi, mă? Că nici voi nu sunteți mai vreși. Mai bine ați face ca el și m-ați adunat pe la casele voastre. Unde ai văzut haiduc pe vatră? Drumul și crosta de pânz sub cap. Dreptatea ce-o datorește neamului său. Mi-e turcu și pistol. Pe cai! Ai cu nunta? Că tu ai poruncit să o facem. Până la nuntă mai avem o trebuliță. Ei, te smeriști pe acolo la mănăstire pe unde fusești? Ia te uite ce ți-am adus. Ia-le. Numără și taci. Gata, ginerică, o să mai încapi în haine? Că fătul mai ești. Haide! Strălucirea întâlnit. Mi se arată că ai fi însoțită unui domnitor. De unde știi?
Mintea mea îmi spune că o durere mare ți-a dus până aici. Ce poți să-mi spui de fiul meu? Văd codri și apele pe și el? Ochii mei nu văd încă sângele. Trăiește? Mână încănată, doamnă. Și? Deslușesc un preț. Dau tot. Aur, ce am, ridic un altar. Aurul n-are niciun preț în fața lui Dumnezeu. Om sfânt, grăiește! Dacă Pazvanoglu nu cetează jafurile de prin județe, Crisante al Dumitale va rămâne piele în băț. Coboară și nu scoate o vorbă. Prețul îl știi. Iată ce dă mea. Preiulise de Calici o gemie și un palat. Cam puțin pentru cineva care vrea să ajungă stăpânul Imperiului Otoman. Să nu credeți că Napoleon era mai bogat pe vremea campaniei din Italia. Niciodată nu poți fi atât de bogat pe cât speri. Dar nici atât de sărac pe cât crezi că ești. Vorbe mai ar. Și vorbele sunt bune la ceva. La aceste meleaguri am învățat și eu una. Fă-te frate cu dracu până treci puntea. Dracu cu care m-am făcut de o frate o femeie, mai ar. Ce te aduce, doamna, pe aceste locuri, unde știi că nu trebuie să fii văzută? Trebuie să încetezi prădarea țării românești. Strici înțelegerea noastră. Știi că ea folosește domniei tale să-ți pui o drazda pe scaunul țării. Fiul meu a fost răpit. Hai, duci Oamza la o pândită, o știu de ascunzătoarea. Încerc să nu mai calci peste Dunăre. Aici îmi sunt toate nădejdele. Ești nechipzuiți. O vrăznicia lor întrece răbdarea mea. Trebuie să te oprești! Doamna mea este peste putință. N-au lege, n-au Dumnezeu! Dacă o omoară pe Cristanti, se spulberă tot! Ce cu atâta migală am chinuit împreună spre binele nostru! Nu pot! Eu termin tot ce am început. Află-mă unde sunt ascunși ai ducii. Și de rest mă ocup eu. Ține-ți firea. Bine pare, nu ne mare, Lelițo, Lelițo, că ai tiner ca o floare, Lelițo, Lelițo. Bine pare, nu ne mare, Lelițo, Lelițo, că ai tiner ca o floare, Lelițo, Lelițo. Să-ți trăiască, nu ne mare, finișorii dumitale. Să-ți trăiască, nu ne mare, finișorii dumitale. Că ia vezi tu ce-i cu vinul acela. Că a zăcut ce a zăcut și acum se cuvine să ne clătim gura cu el spre marea desfătare a sufletului nostru. Așa de voi cu doi, Lelițo, Lelițo, și voi mândro amândoi, Lelițo, Lelițo, inelul bătut de argint. Ce frumoasă e! Și la voci și la sprincene a doi porii de la pene. Bine, Ginevica! Haideți, haideți! Ia smirea ziua bună! Gata? Gata, capitanule! De la tată, de la mumă, de la fraz, de la suror. Ne-o duce străinul, băieți, pleacă sorta. Nu-i străin, mamă, om de-a nostru din ceată, cruce de voinic. O să rămâie casa pustie. Tu la ale tale că nu te mai astâmperi la fel ca taică tău. Că și pe el abia-l vedeam odată în an. Și atunci, cu picanță.
cu eu să fi semănând. Toți încălecați și gata, o luați din loc. Așa ne-a fost nouă scris, mamă. Ginertul Scarlat o să rămână acasă, ca mâța pe patră. E mai potolit, n-are ce căuta în treburile noastre. E moale, numai bun de iubit. Stăm păr de când ne vede lumea. Acu doara mea ești. A nevoia-i somn mai mult. Florin, Florin. Ieși, ori te zbuca și tu. Și nu te holba, așa că dă peste tine omul meu și te pune în doage. Ieși, mă, n-auzi? O, te-ai amorezat. Ți-ai fi picat cu tronc, ai? Ia zi. Copt, o să te ducem la maică ta înapoi. Cu cine te-o fi făcut, mândru ce ești? Ia te uită! Nu mai ai loc de dumnealui. Hai afară, ușurel. E balea, n-auzi? Hai, hai! Mălu! Păi, generică, că te uit cu apă fiată! Treci datinile! Hoș, hoș, hoș! Măcar calete, zi-mă, gănăul, că duce Scarlat mireasa la biserică! Trandafir, parnul nesim! Filomela mea, calițaitimu, psihimu, sufletul meu. Ce-i mă? Lasă-i pește, te duc cu Rădvanul la mama și facem o nuntă mai bihai decât asta, ce zici? Unde era generica al meu? Nu vrei? Te fac, doamna țări! Se cunună roabă-l Dumnezeu Ioana cu robul Dumnezeu Scarlat, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste încununează-i pe dânsii, să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău. Fraților, plecați-vă pururea pentru toate lui Dumnezeu. Femeilor, plecați-vă bărbaților voștri ca Domnului, și precum biserica se supune lui Hristos, așa și femeile bărbaților lor întru toate. Așa sunt dator bărbați să-și iubească femeile lor ca și trupurile lor, ca Hristos biserica. Să te gătiști ca un vicleimești. Ai ieșit pupăza în târg. Aoleo! Aniță! Aniță! Stai, Aniță! Aniță! Lasă-mă! Și lasă-mă! Lasă-mă! Du-te! Mai ții tu minte, Aniță, câte nopți am numărat noi stelele de aici? Da, a fost. Pe atunci eram dragă. Du-te la mândrele tale pe acolo pe unde umbli călare, ca să stea bine. Bărbatul poate să mai uite în jur, dar tot la cuibul lui se întoarce. Stai, ne văd oamenii. Și dacă nu ești a mea? Mai vinerea și când o fulger afară. Doar gura te bate, altfel inima n-ar fi rea. Mai aș știe săraca cât de rapt. Thank you.
iertați în nuntaș dumneavoastră, dar am venit să vă spun că boie Belivacă, după ce a belit la Corlătești ai noștri, vrea să-și pună coada pe spinare și pe aici e drumul. Tot a luat. Nu e ghițișoară în ogradă. N-a lăsat pasăre, nici urmă de criu. Dacă v-ați grăbi o leacă, las mai prinde un conac. Mă iertați, nu vreau să vă sparg nunta, dar mâine în zori se duc în cele străinătăți. Ce ziceți, copii? Îl lăsăm să plece? Dulce e raiul, Doamne, și un râu de lapte curge prin el. Dacă-i baieram, baieram să fie! Cine știe, dacă nu te-o pune în furci, atunci vă duvai că ce o să mă aplu, o să-mi găsesc eu vreunul, dacă nu vreo doi. Atâta trebuie, și din mormânt e strigoai că te fac. Nici la nunta soruții nu stai ca creștinul. Ne întoarcem, muică. Vorbe, cine știe unde să-și bea ciorba de potroace? Rămâneți cu bine, să ne vedem sănătoși și cu cele pline, că mai avem unde băga vinul. Nu-i așa, răspăpitule? Mar vorbe, spui, capitane. Haide! Treceam cu toții la Cișmeaua Roșie, sus în salon, he? Păunița, Nechi, ia vin tu la Nento de mai toarnă un pahar. Hai, dă paharul și șterge-l. Că numai pe tine stă carnea țeapănă și adunată cu furca de Sfântul Siminie noaptea, când își pășește. Păi că mățată! Așa că numai pe tine să iau pe mine. Da, unde pleci, băier Belivacă? Departe, departe, caut proaspătură! Aici erai necredincios! Ce crezi că eu nu știu? Mă doamne în picioare! Îmi spui că te duci la mănăstire să te spășești și tu joci pe păruș aici cum atrag cucile tale! Te spindec! Pantahuzo, te îndulci și la băiere! Și tu, unde ești, oflingar bătrân? Te ții de craie lâcuri ai? Și de mine nu vezi nici măcar miercura și mine dacă nu se scoase cu acu. Zici că-i zi de puțină! Ajutați-vă, oameni buni, o să vă dau ceva! Mulțam, boierile, nu-i nevoie, că ne-am luat și singuri. Haideți! Săr Margiolițo, au dat hoții de bănet! Săr Margiolițo! Prinde tâlharei! M-au sărățit tâlharei! Thank you.
spune-le că sunt însoțitoarea ta. Hai, frumosul, ia-mă în braț. Hai! Măria ta, sunteți așteptat de luminația sa, Pașa Pazvanoglu. Cu știrea și din îndemnul mamei domniei tale. Mama! Unde-i mama? Femeia merge cu mine. Și haiducii? Vă plătesc degeaba, stăpâne. Dă-mi un răgaz. Vor veni ei să mă caute. Sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-te primiști, scoate-te în mânia celor viitoare, erorii tăi. Mântuiește cu rugăciunele tale, Sfântă Fecioară de Dumnezeu născătoare, pre toți care... Să fie pedepsit după legea gheorească. Nu! Mai mari legărzi. Eu. Arhonda, spune măriei sale că viu cu vești grabnice de la Stambul. Poftește cu mine, efendi. Duceți calul la grajduri. Schimbați straja de la poarta mare. Păruncă, doamne. Du-te de îndată și poftește pe boier Dudescu la biserica Stavropolios. Doamnă, ceasul nostru din urmă a sunat. Ce vorbesc astea?
Omul meu de la Stambul îmi trimite vorbă cu un capugiu, se îndreaptă încoace să mă ucidă. Nu se poate. Ba se poate, doamnă. Cât timp îi trebuie călăului să ajungă la București? 3 zile. Domnia mea a fost scurtă și neroditoare. Țara un deșert. Norocul meu o fântână fără apă. Vorbele n-ajută în clipe precum acestea. Citește. Boierii mei s-au plâns de mine sultanului? Nu stă scris negru pe alb? Și vărul dumitale Dudescu e între ei. Sângele scumpește în trădare. Am să-i scurtez de capete. Am să-i tăresc în urma caretei cu care voi fugi. Am să le dau leșurile la câini. Nu înainte de a le lua averile. Ceea ce n-ai strâns într-un an poți agonisi în 2 zile. E vreme să afli unde și-au ascuns culele de aur și galbenii. Nu putem pleca săraci la drum. Uite, doamnă, că în 3 zile călăul va fi la curtea mea. Și atunci nimic nu mai poate scăpa. Umple-ți cuferile ca să ai cu ce ține familia în Surghiun, ce nu-i o petrecere. Și capugiul lui, lasă-i pereții înădușiți cu sângele trădătorilor. Și presară-i drumul cu hoiturilor grase. Te ascultă, doamnă. Răzbunării mele i s-a făcut sete. Od aflat de vânzarea boierilor și vrea să vă taie. Caleașca mea te așteaptă afară. Ascunde-te în gaură de șarpe până trece urgia. Peste 3 zile capugiul va fi aici. Poți să chem pe fica ta de la Viena. Peste 3 zile spui? Moartea e grăbită. Să intre în târg la noapte sau mâine în zori. Fug! Doamne, apără-ne prin noi de spaime și nenorociri. Vezi așa? N-ai mai văzut femeie? Nu vrei să-ți ghicească și ție țiganca aceea din uliță? Chiamă-i pe paznici și spune-le să o aduc aici sus. Vreau să-mi aduceți pe ghicitoarea de jos. Hai să-ți dau cu ghiocul, frumosule, să-ți arăt ce-ți pică la așternuți și cu cine să năpești. Eu parcă te-am mai văzut undeva. Taci că ne află lumea. Dar e... Uite, mai sunt dragă. Eu dă palma, frumosule. Așa, uite, ai un drum lung de făcut cu maica mea tale. Mama? Unde e mama? N-ai grijă, n-o să lase o podoabă ca tine să putrezească în vidin. Spune cum să intre, hai duce aici, că e înghesuială pe uliță. Excelență, călăul trimis de Selim a trecut în dimineața asta către București. Mintea femeia acelea a lucrat mai bine decât mi-închipuiam. Crede înălțimea voastră că Haricleaș va ține cuvântul? E o ființă slabă. Nu e slab acela care își ucide cu sânge rece soțul. Chiar dacă acest sânge e prețul fericirii fiului său. De mult cred că în femeie răul și-a lăsat sămânța. Așadar? Așadar, când voi avea banii făgăduiți pentru mercenarii mei, de-abia atunci această drăgăstoasă mamă o să-și recapete prețiosul fiu. Paznicul cimitirului turcesc știe niște hube care duc societate în baia turcească. Dă-i că o să se lase cu lume multă și cu o oasă întinsă. Hai de la tine un galben. N-am. Escolmănește-te bine. N-am. Săracă ușoarece, ce mai fiu de domnitor ai fi și pentru ce s-o omorât toți pentru tine, nu știu, stiu. Ia-l cu duhul blândeț.
Înlături dintr-o femeie. Mâinii pe înălțimea sa Pazvanoglu. Ce-mi pasă mie de papaciocu sau papagogu sau cum îi zice? Se vede că e la fel de neciopit dacă nu te-a învățat manierele elegante. În târgul ăsta împuțit sunteți toți după chipul și asemănarea lui. Las că te învăț eu, slugă, să te porți cu însoțitoarea unui fiu de domnitor. Doamna are dreptate, la o parte, Ibrahim. Locul femeilor este în haremul stăpânului. Singura lege când e vorba de femeie e buna cuvință. Am să mă plâng stăpânirii. Stăpânirea ești de față și vi se închină. Cine ești dumneata? Pazvanoglu. Stăpân acestui harap necuvincios? Ibrahim, cer iertare, doamne. Nu mă pot umili în fața unei femei, stăpâne. Omoară-mă. Ibrahim! Eu ce trebuie să fac? Dacă-l umilești, acum se omoară. Au! Așadar, vreau, nu vreau, mă consider o statică a dumitale. Ești un adevărat despot. Ibrahim, doamna e slobodă să iasă din palat. Oricând! Cu măgară, mitropolit? Haide, nu te mai fandosi și dă jos bulendelele alea de pe tine, că acum vine din al lui Pașa Pazvanoglu și ne scarmană pe toți. Mai mare rușine acum, boier, că am dat-o cu preș la turci. Vă rog! În loc să-mi pupați mâna și să vă bucurați, să vă fac cu coare și vă învăț cum să vă purtați, voi mă bașocoriți. Nu vă e milă de mine, că mă dărâm stregă la voi. Ascultați de vorbele lui Petica, mă și tânrele. Nu vă lăsați, fetelor, să vă spurce păgânul. Iartă că-i proastă și nu știe ce noroc a căzut pe capul meu. Aleu, mai încet, mai încet, mai cu milă, că o să nu țești în strângi. Nu vrea să se dezbrace, stăpâne. Efendi, iartă. Dă-ți-i șalvarii.
Nu se poate intra pe partea asta. Trebuie deschis pe dinăuntru. Să-mi razi mie barba dacă mai ieșim de aici. Nici dracu cu toți nepoții lui nu ne poate împiedica să intrăm în palat. Te ascult, efendi. Ziceai că mă căpătuiești și pe mine cu un harem ca să mă pot bucura și eu de fericirea dăruită de Allah pe pământ, mărite Doamne. Ai trecut pe legea lui Mohamed? Azi mă duc la geamie să mă botez. Poate că-mi face cinste domnia ta să... Bine-am să vin. Dar mai îmblânzește țărâncuțele alea. Și bagă de seamă. Ține-ți firea. Se poate, mărite Doamne, pe la vârsta mea. Cu ce să mă mai laud? Da, măcar să mă uit și eu la ele, că tare bine le-a zidit. Cine le-a zidit? Dascăle, fă ce-i face și vezi pe Anița. Spune că de unde ne scoate de aici, care ne-ai pe toți. Pricepuși. Du-te. Stăpâne, hai duce să-mi prinși ca șobolanii în capcană. Știam că vor veni, îi așteptam. Ce poruncește luminația ta? Nimic. Să-și găsească pacea. Aier! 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 Cucă, n-ai bunătate și ascultă-mă. Jumate româncă, jumate grecoasă. Tot fanarul a pus câte ceva în sângele meu. Hlu Allah, ehat Allah, samet, lem yelit ve lem yulet, ve lem yekun lehu kufuven ne'at. Asta botez creștinism, trișiți la loc. Păi așa spune frate, că eu fac baie numai de Paște și de Crăciun. Paștele și Crăciun la tine s-a terminat. Acum începem religia mahomedană. Nu mai chinuiește mult. O să răcească săracul. Sus! Eşhedu en la ilaha illallah, ve eşhedu enne Muhammeden Resulullah. Muhammed Resulullah. La la, aha. Numele tău de acum va fi Mustafa. Mustafa! Mustafa! Aici erai, neispravitule! Aici mi te ascundeai! Aolo! Și cămășuța asta pe tine ce-i? Bă, dragii, la unde ești? Bă, dragii! Aolo, Hristo, că mă turbintinul cu tine! Aolo, ți-ai pierdut mințile la bătrânețe! Tăhar, bătrân! Ce-ai mâncat, vești turbați? Te urzi ca mașale de nu-ți mai ajunge legea creștinească! Aoleu, nu-ți mai ajung eu, ai? Îți trebuie muieri! Vrei harem? Mă neputincios legale din postul mare și până la Crăciun, nu-ți mai ajută Dumnezeu să strâi nădrani cu vrăcinarul! Aoleu, Hristache, dacă pun mâna pe tine, te jupoi! Uște mine, Hristo, când tot vii din cu sus în jos și tot au pe tine! Hristo, îți trebuie harem și mă păcate amărâte! Aoleu, ieși afară că te-au funcat pe vulpe și tot ai de... Vezi, mă, dacă-mi dibui că ușile astea au tainele lor cu coana. Tulea. Ce-o dau gratis, îți dau și 10 galbeni, nu mai vinde-o. Du-o unde a încercat dracu copii. Unde am luat asta ca dâine, Felipe? E nevastă mea, am dreptul să o vând, o vând. Aoleu, ca vin, ca bine, ca pe Hristos, nevastă!
voie? Intră. Cam slobo de ușile palatului dumitale. Apa mă lasă să ghisesc, bănuiam încă de când am văzut. Așa nu o să putem sta de vorbă. Nu! Te rog. Îmi plac bărbați îndrăzneți, nu-mi place însobrăznicie. Nu te uita așa, te rog. Unei femei îi place să fie privită pătimaș, nu curios. E greu să mai mă tâlpure cineva. Oricare femeie din acest târg ar fi fericită să fie în locul dumitare. E plictisitor să capi totul de-a greu. Când atrai siguranța femeii, care știi că nu datorează nimănui nimic. Aș vrea acum să mă îmbrac. Nu, nu, nu. Mai bine du-te. Te las. Venisem să-ți spun că diseară avem zaiafet. Ești oaspetele meu. Mulțumesc. Jupânului Dumitrache Balș. Cam puțin, pentru cât a pohtit și a jecmănit. Baldovinești boierului Crețulescu. Putea să aducă mai mult. Banii strigă singuri. Sunt făcuți din sânge și caznă. Nici ăsta nu ierta. O și Asmeura a boierului Vasile Balotă. Bun preț. Cine-mi tulbură treburile? Căjitele de neveste. Gemetele și plânsul lor mă lasă rece. Și-au mormântat soții? I-au dus azi noapte la cimitir. Am văzut din turn lumânările arzând ca din Sfintele Paști. Și mult m-am bucurat. Unde trebuia să fiu eu, se odihnesc ei acum. Moartea nu iartă pe nimeni. Ce-ți vorbele asta, doamnă? Te-ai gătit de drum? Nu mai putem zăbovi. E gata cu numărătoarea? Gata, înălțimea ta. Ți-ai luat partea? După învoiale. Scuturați-l și pe el, ca să nu mai aibă grijă de ce-a câștigat. Nu se poate, măria ta! Cu ce mai iau de la tine mi-ajunge piei din ochii mei. Niciun domn a călcat legea Cametei. Mare păcat ți-ai făcut cu el. Trebuia să-l miluiești. Și pe mine cine mă miluie, doamnă? Ori s-au scurtat drumurile, ori oamenii dumitale m-au mințit. Mâine trebuia să sosească. Moartea vine totdeauna prea devreme, măria ta. Roagă-te. Nu. Nu se poate. Nu e adevărat. Ba, e adevărat. Asta de adevărat cum vei vedea cu inima și cu capul. Asretlerii, tahtinizi ter etmenizi, emir ediyor.
camera de pe coridor. Dormirea Maicii Domnului? Asta e petrecere? Se vede că nu știți să mânuiți decât ia taganul. Ei, lasă, că vă fac eu să vă sfârâie călcâile. Al lumii visesc? Dumnezeu! Allah, unde ești, profetul meu? Adunați toate cerceafurile. Ne lăsăm de pe cerdac în Dunăre. Hai, gata, gata.
Ghiță! Stai, femeia lui Dumnezeu! N-auzi! Mă, uitați și te aternei cazurile, că așa sunteți voi bărbați. Hoane, să nu dragi la casele noastre. Nu fi de ajuns. Las că știu eu, mult o să mai stai. Mai duc mi-a trebuit. Mai duc am găsit.